Bine v-am regăsit la horoscopul aferent lunii august. Dragii mei, vă invit să-mi rămâneți aproape în cele ce urmează pentru a afla cum vă vor influența evenimentele astrale ale acestei luni, parcursul și felul în care veți resimți aceste lucruri în funcție de semnul zodiacal în care v-ați născut, dar vă sfătuiesc să urmăriți și videourile aferente semnelor zodiacale în care aveți amplasate ascendentul și luna în hărțile voastre natale. Prin urmare, dragii mei, în cazul în care n-ați făcut acest lucru, vă invit să vă abonați acestui canal și să apăsați clopoțelul în cazul în care n-ați făcut acest lucru deja, pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Vă reamintesc faptul că acesta este un horoscop general, prin urmare tratați-l ca atare. Dacă doriți o analiză astrologică aprofundată, vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse la dispoziție de mine pentru voi, astfel încât să vă puteți răspunde la orice fel de întrebare aveți legată de unul dintre segmentele vieții voastre. De asemenea, mă găsiți pe paginile de Facebook și Instagram cu Terapie prin Astrologie. Dragilor, haideți să vedem ce v-a pregătit luna august. Vă pup! Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Berbec! Bine ați revenit la videoul aferent lunii august. Dragilor, pentru voi începutul de lună debutează în forță în segmentul parteneriatelor. Pentru voi se pot clarifica anumite chestiuni care au legătură cu o căsătorie sau cu un parteneriat de lungă durată sau chiar cu o colaborare profesională pe care o aveți de ceva timp. Aici pot apărea la suprafață anumite chestiuni care vă supără de ceva vreme, așadar poate avea loc un eveniment neprevăzut, un eveniment important, care să aducă cumva mai multă claritate în ceea ce privește raportarea pe care o aveți la acest parteneriat, la această relație din viața voastră. Important este să faceți eforturi să comunicați deschis despre ceea ce vă supără, nu într-un mod egocentric, nu într-un mod care să îi pară celuilalt că este tratat cu superioritate din partea voastră. Deci încercați pe cât posibil să vă reduceți partea de ego, partea de orgoliu, partea de inclusiv de impulsivitate, astfel încât mesajul vostru să ajungă cât mai clar și cât mai coerent la partenerul de cuplu sau la partenerul de afaceri, la colaborator sau la colaboratori, în cazul în care sunt mai mulți. Prin urmare, fiți cu băgare de seamă, așadar, la modul în care vă exteriorizați nemulțumirile, la modul în care puneți accentul pe chestiunile care ar trebui reparate, da? Poate că veți avea chiar anumite revelații legate de propria persoană și veți reuși să conștientizați mai bine ce anume puteți îmbunătăți voi sau ce anume puteți corecta voi la propria persoană. Important este să fiți atenți la semnalele pe care le primiți și de la partener, dar și de la intuiția voastră, din interiorul vostru, pentru că nu este vorba doar de cel de lângă voi, pentru că și acesta poate avea nemulțumirile sale. Așa că încercați pe cât posibil să vă temperați firea vulcanică și să vă adunați astfel încât să puteți comunica și să puteți găsi soluțiile până la urmă cele mai bune, cele mai benefice relației voastre, astfel încât să depășiți eventualele provocări care pot apărea la începutul lunii. Mai ales că începând cu data de 5 august, Mercur va începe o nouă perioadă de retrogradare, va începe în semnul Fecioarei și de pe 15 august va trece din nou în zodia Leu, da, prin intermediul acestei retrogradări și va fi în mers aparent retrograd până la finalul lunii august. Așadar, încercați pe cât posibil să reflectați mai mult la tot ce are legătură cu sănătatea cuplului din care faceți parte sau cu sănătatea colaborării profesionale. Este important să identificați punctele forte și punctele mai slabe din aceste relații, astfel încât să puteți lucra și să puteți îmbunătăți aceste lucruri, ca mai departe lucrurile să funcționeze sau să refuncționeze așa cum o făceau.
Mijlocul lunii își împarte atenția între sfera parteneriatelor, despre care v-am vorbit și în partea de început de lună, dar și în segmentul vieții voastre de zi cu zi. Așadar, este o perioadă bună, mijlocul de lună, în care să revizuiți anumite obiceiuri din viața voastră de zi cu zi, anumite chestiuni pe care le faceți în mod repetitiv, chestiuni care se află în rutina voastră. Să încercați să vedeți ce puteți îmbunătăți, ce obiceiuri sănătoase puteți introduce în viața voastră cotidiană, astfel încât să vă simțiți mai bine în pielea voastră, astfel încât să dați un randament mai bun la locul de muncă, astfel încât să vă simțiți mai bine în relația de cuplu sau în relațiile cu persoanele apropiate. Deci este important pentru voi să aduceți mai multă ordine, mai multă disciplină în viața voastră, astfel încât să vă reglați tot ce are legătură inclusiv cu zona de sănătate. Poate ar fi bine chiar să programați niște analize sau niște controale medicale de rutină, astfel încât să vă asigurați că totul este în ordine în sfera aceasta a sănătății. Spre finalul lunii, mai exact în intervalul 22-24 august, luna vă va tranzita semnul zodiacal. După cum bine știți, acest eveniment provoacă o stare de emotivitate crescută, nostalgie, irascibilitate, nervozitate pe aici pe acolo, poate chiar melancolie. Așadar, fiți pregătiți pe final de lună să fiți cumva să vă pregătiți pentru astfel de stări. Ideea este că acest lucru poate crea anumite animozități în viața voastră de zi cu zi. Aceste emoții intense pot aduce la suprafață mai clar lucrurile de care sunteți nemulțumiți la voi, la propria persoană. Și veți avea tendința cumva să le proiectați în cei din jurul vostru și să căutați vinovatul în exterior. Este important ca pe finalul lunii august, mai ales că, așa cum vă spuneam, pe data de 29, Mercur va ieși din mersul său aparent retrograd. Prin urmare, această perioadă a sa de 3 săptămâni de retrogradare este foarte bună pentru a reflecta mai mult la anumite chestiuni care au legătură cu disciplina, cu ordinea, cu claritatea, cu autoanaliza, cu tot ce are legătură cu partea aceasta de a îmbunătăți ceva la propria persoană. Așa că fiți totuși în gardă, pentru că în intervalul menționat emoțiile vor fi la capacitate maximă pentru voi și veți avea tendința să luați totul personal. Voi și așa faceți acest lucru oricum, dar atunci când luna vă tranzitează semnul zodiacal, gândiți-vă că lucrurile sunt și mai sensibile. Așa că vă sfătuiesc, dacă aveți posibilitatea în acest interval, poate să stați ceva mai retrași, poate să petreceți ceva timp în natură, cu anumite activități care să vă relaxeze, care să vă aducă o stare de liniște, astfel încât să vă puteți concentra mai bine pe nevoile voastre, pe ceea ce încearcă să vă transmită de fapt aceste nemulțumiri, pe ce anume este de vindecat. Da? Încercați să nu intrați în conflicte, să nu intrați în discuții în contradictoriu în perioada menționată, pentru că lucrurile pot lua o turnură nu tocmai fericită și puteți strica relațiile cu cei din jurul vostru sau cu persoane care se află în mediul profesional. Deci mare grijă la modul în care vă exteriorizați toate aceste emoții. Dragii mei, acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru luna august, pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Berbec. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile Oracol. De această dată am ales un set de cărți astrologice și vreau să văd ce mesaj suplimentar au acestea pentru voi. Ok, a vrut să iasă un card. Wow! Un mesaj suplimentar pentru voi de la nodul sud. Nodul sud, care actualmente se află în semnul opus vouă, în zodia Balanță, iar nodul nord se află în semnul vostru zodiacal. Ei, se pare că nodul sud, da, are un mesaj suplimentar pentru voi și anume
faptul că aveți nevoie să vă eliberați de un anumit bagaj karmic pe care îl tot purtați după voi în tot ceea ce faceți și poate din acest motiv nu reușiți să vă găsiți locul, nu reușiți să vă liniștiți, nu reușiți să vă simțiți împliniți, nu reușiți să vă bucurați de ceea ce aveți și poate vă concentrați mai mult pe ceea ce nu aveți și vă duceți așa într-o zonă de negativism. Deci ideea este să reflectați la aceste lucruri, să deveniți poate mai conștienți de lucrurile care vă trag în jos, care vă țin pe loc, care vă aduc o stare generală de nemulțumire. Dar toate acestea pleacă de la modul în care v-ați format felul de a gândi, felul de a vedea lucrurile din jurul vostru. Așadar, încercați să vă ocupați mai mult de propria persoană. Dragilor, în speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna august să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!